Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit în acest an 2024. La mulți ani pentru bucuria voastră de a petrece un an magic, pentru că o să facem foarte multe evenimente benefice pentru acei oameni care vor să-și bage mințile în cap și sufletul cu adevărat în corp și să nu mai depindă de factorii exteriori, să nu mai depindă de alții, să nu mai depindă de fericirea, bucuria, necazul sau îngrijorările altora sau direcțiile sociale care vin și ne inundă zilnic prin măsuri birocratice. Ceea ce îmi doresc în acest an pentru domniile voastre este să avem parte de o experiență mult mai relevantă și productivă interiorului nostru, dar și evident exteriorului nostru. Ei bine, începem cu un eveniment care o să fie în următoarele zile de luni. Azi este un live, luna viitoare un webinar și peste încă pe 22 și pe 29 ianuarie o să vă povestesc imediat. O să facem mai multe evenimente despre această joncțiune planetară, încrengătură de suflete și de ființe care se numește astăzi relația de cuplu și ce ar putea să fie în stare să facă ea. Ei bine, de mulți ani se încearcă prin tot felul de metode terapeutice să se aducă la suprafață cum ar trebui să ne comportăm în relație, ce ar trebui să facem. Și sunt zeci de mii de cărți și emisiuni și televiziuni care încearcă să aducă la suprafață experiențele personale ale unora care au valoare, să spunem. Și diferiți doctori, terapeuți, oameni care au trecut prin multe experiențe, chiar și oameni simpli, au început să dezvolte această latură de apropiere om cu om și să încerce să o desăvârșească. Mario, bună seara, Alexandru, Liliana, Sorin, Anca, Corina, dacă sunt, nu știu, mărturii de confesat sau experiențe de relatat sau întrebări, ei bine, aici în chat pe YouTube o să luăm cuvântul. Ei bine, în această seară vă spuneam că o să demistificăm puțin, pentru că atât de multe lucruri s-au scris despre relații, încât dacă te apuci să citești din toate, mai razna o ia omul decât să se însănătoșească, pentru că nu va face decât să aplice acele tehnici dobândite, învățate de la altcineva și omul va astupa ceea ce are el înăuntru. Cu alte cuvinte, nu se va manifesta în el această dorință de a face cum este lui propriu-zis și natural să facă, ci va încerca să aplice o metodă pe care a găsit-o pe la unul și pe la altul. Ei bine, în această seară o să intrăm în partea aceasta a întreținerii acestei energii cosmice care se întâmplă în cuplu, pentru că cu toții, că sunteți majori și sunteți oameni de treabă și responsabili, adică aveți abilitatea să reacționați, nu să reacționați, ci să răspundeți situațiilor, adică vă uitați un moment la ceea ce se va întâmpla înainte să răspundeți partenerului cu ceva negativ sau conflictual. Și am încredere că sunteți sau că aveți măcar medalia de argint la asta. Ei bine, noi ca mindset, ca mentalitate umană, suntem de cele mai multe ori influențați de glandele endocrine, de glandele sexuale, de glandele renale, suprarenale, tiroidă, paratiroidă, timus, epifiză, hipofiză și celelalte. Ei bine, toate aceste glande, datorită unor stări, situații și contexte sociale sau relaționale, bubuie cu hormoni în sânge. Și când acești hormoni intră în sânge, starea noastră de dispoziție se schimbă și deodată suntem manifestarea acestor hormoni. Suntem influențați pentru că avem în continuu explozii hormonale, mai ales când suntem lângă cineva care ne incită, care ne excită, care ne simțim o apropiere. Ei bine, acolo nu mai există neapărat un sentiment
sau o trăire ce există de cele mai multe ori la ființele umane din punct de vedere chimic, o reacție, o relație, o conexiune cu glandele endocrine ale celuilalt care, într-o joncțiune de eliberare de hormoni, aceste două ființe, bărbat și femeie, se apropie sau se despart, pentru că unii mai eliberează și cortizol prea mult, că sunt, din păcate, stresați de atât de multă grabă și lucruri pe care le fac. Ei bine, cu toții știm că aceste relații ale noastre determină calitatea vieții noastre, adică alegerilor noastre, și dacă o să o tratăm cum o să facem în aceste emisiuni ca un subiect adevărat de cercetare pe care nu-l găsim nici în școli, nu-l găsim nici în conferințe, nu-l găsim nici în workshop-uri, nici în seminare, ci îl găsim în experiențele directe. Acum, dacă ne uităm cu adevărat la ființele umane, noi suntem asemănători cu toții, suntem creaturi de pe această mama Terra, mama Gaia, care uneori consumă și acte intime care sunt mai semi-animalice. Adică există în sistemul nostru instinctiv o anume compulsivitate, o anume impulsivitate foarte puternică, iar această inteligența noastră uneori scade când aceste acte impulsive sau compulsive ne fură. Și uităm de această dorință de a deveni spiritual, de a deveni conștienți, de a deveni atenți, pentru că aceste lucruri impulsive și compulsive nu fac decât să ia omului inteligența, să efectiv să o depășească și omul nu mai judecă cu partea lui cea mai înaltă. Dar pentru că cu toții ne naștem prin acest act sacru, sexual, părinții noștri au știut ei când, cum și ce și ne-am născut din acel păcat sau din acea virtute, depinde din ce punct de vedere privim. În multe contexte religioase ar spune că nu, să nu cumva să, și îl consideră mai un caz mai nefericit și îl numesc păcat, alții îl consideră un act divin prin care se creează noi posibilități la munca divină pe care o avem de făcut în colectivul sufletelor pe această planetă. Ei bine, ne naștem din sexualitate și unii dintre noi chiar mor cu gândul la sexualitate și cumva între aceste două lucruri, nașterea și moartea, există o căutare imperativă, puternică, zdrobitoare uneori, prin care oamenii nu se opresc din căutarea ei. Foarte mulți tineri, de exemplu, își doresc enorm să aibă o parteneră sau un partener așa cum îi visează ei și încă de mititei, pentru că nu au capacitatea să înțeleagă niște cicluri. Ce fac? Se duc și învață. Și omul învață și trage și face facultatea de medicină, după aia face rezidențiatul, după care devine medic și după care poate să aibă accesul la diferite resurse, poate și la diverse asistente. Ei bine, nu vreau să denigrez lumea aceasta, este doar o glumă, însă în relație cu adevăratul interes sau intenția acelui om care a devenit doctor, era să aibă acces la o serie de fete, la o serie de domnițe, domnișoare, doamne, cu care să întrețină diverse raporturi intime. Ei bine, motivația lui poate, o să spun așa cu mâna pe inimă, altora sau familiei, că a fost să-și ajute aproapele ca pe el însuși, ca pe un gest divin, dar în adevărata lui situație, probabil că și-a dorit foarte mult să aibă mai mult acces la necesități intime decât la a fi serviabil oamenilor care vin să-i viziteze cabinetul medical. Ei bine, această experiență pe care am relatat-o este doar o deducție interioară a faptului că am auzit, am văzut, am cercetat această situație foarte, foarte intimă a omului când se apucă pe un drum prin care vrea să obțină ceva în exterior,
ca să aibă accesul la o lume intimă în interior. Și căutăm să facem credite la bancă, să avem o mașină frumoasă, să ne luăm haine frumoase, să mirosim cu toate parfumurile alea frumoase și din toate insulele lumii și să avem acces la diverse resurse, tocmai pentru a fi capabili să avem și acces la intimitate, la relații care să ne satisfacă. Ei bine, acest gen de moralitate, după mine, nu este unul sănătos, nu este nici bine, nici rău, ci este mai mult un sens al mințirii de sine. Ci omul care vrea să iasă în această minciună de sine ar trebui să fie capabil, să fie demn, apt, să-și caute jumătatea în contextul real al ființei sale, adică cu capacitățile lui interioare sau capacitățile ei interioare prin atenție, răbdare, dragoste, perseverență, susținere, motivație. Adunați-le voi, sunt 25 de virtuți descrise în Filocalii, dacă de acolo vreți să le luați, le puteți îngrămădi în relație, nu o să ne oprească nimeni să facem asta. Ei bine, de-a lungul timpului, relațiile intime au fost și sunt în continuare, prin diverse măsuri religioase, instrumente fenomenale prin care se controlează o mare parte din mintea omului și de mii de ani acest lucru este făcut cu foarte, foarte mult succes. Astăzi oamenii de multe ori sunt înrobiți pentru că li se dă accesul la imagini teatrale, care se numesc lucruri pornografice, și oamenii nu mai disting după aia ceea ce poate fi real cu ceea ce a văzut la televizor. Și atunci se creează o separare foarte mare, despre care o să vorbim și mai multe în webinar, pe care o să-l prezentăm imediat. Ei bine, în această seară avem... Spune Mario, întreabă Mario ce înseamnă rangul în relație și regnul. Nu cred că înțeleg întrebarea și dacă te referi la rang în relație, bărbatul e bărbat și femeia e femeie și regnul este regnul animalic sau regnul mineral, vegetal, animal, omenesc și divin. Iar rangul în relație este o armonie în relație. Poate că vrei să refaci întrebarea, bănuiesc. Așadar, Maria, bună seara, Mariana, Liliana, avem în această seară un subiect cu care o să intrăm în dezbatere și în următoarele emisiuni mult, mult mai adânc, dar pentru aceia care încă consideră că acest act de creație este un păcat, atunci de ce ne-a mai închinat Creatorului acestui act? Cum ar fi putut însuși Creatorul să facă această treabă, această glumă și e limpede și e logic și e de bun simț să ne gândim că poate ne-am născut din acest păcat. Nu știm exact în ce relație exactă erau părinții noștri când ne-au zămislit să devenim oameni. Și atunci, pentru aceia care încă au această trăire sau o înțelegere interioară datorită unor precepte foarte sau ultra habotnice religioase, mi-aș permite să își cunoască mai mult sau să invit să-și cunoască mai mult biologia și să se împace cu biologia lor. Pentru că dacă nu se împacă cu această sacră biologie și structură fizico-chimică din corp care are reacții și repulsie, apropiere și atingere și îndepărtare, atunci e greu să se împace cu altceva dinăuntru. Dacă mama dumneavoastră, mama mea, nu ar mai fi avut cicluri menstruale datorită unor contexte planetare, mai exact lunare, nu ar mai fi putut să facă cu tata amor și să ne naștem. Așadar, vedem că sunt și influențe planetare aici, în trecut, în hierofanții, preoți egipteni și la greci, de altfel ulterior,
foarte mulți preoți care erau de fapt profesori și consilierii faraonilor, regilor și aristocrației, acei oameni cunoșteau exact dispoziția planetelor, ce relație au planetele una cu cealaltă și ce comportament ne induc acestea. Iar aceste planete care ne-au construit, forma pe care noi o avem vine de la dispoziția planetară, sufletul vine de la lumină și materia de la pământ. Iar pentru aceia care vor să cerceteze lumea istoriei adevărate, lumea antică, o să vadă că înainte preoții admiteau în contextele relației ca oamenii să se combine unii cu ceilalți din punct de vedere intim și sexual prin sau datorită influenței astrelor de pe cer. Nu le dădeau voie să aibă doar dispoziție biologică, chimico-fizică. Pentru că știau că o să iasă o amestecătură de lucruri și oamenii nu o să fie foarte prieteni pe viața întreagă. Așadar, acei oameni își dau seama în trecut că dacă vrem să ne împăcăm cu această parte fizică a noastră, e nevoie să ne cunoaștem dorința de a nu mai fi înrobiți mai ales. Pentru că atunci când devenim înrobiți, nu este pentru că din afară cineva ne robește, ci pentru că datorită unor alegeri interioare, prin faptul că poate ne-am negat dorințele sexuale, poate ne-am negat dorința de a vorbi clar cu cineva, am avut rușine, am avut iluzii, am avut închipuiri, am avut foarte multe frici de a spune ceea ce simțim. Toate aceste lucruri ne-au ținut înrobiți în noi și nu ne-au dat voie să ne exprimăm cu adevărat. Și acum spunem, păi m-am îngrășat, nu mai merge, am îmbătrânit, nu mă mai ține, nu știu ce să fac, nu știu cum să-i spun, îmi e teamă, oare ce o să zică. Găsim argumente puierile. Așadar, dacă vrem să mergem la o altă dimensiune a vieții noastre, atunci e nevoie să facem un pact și pace cu relația noastră biochimică și fizică, atât a noastră în interior, cât și contextul altora din exterior. Așadar, pe 15 ianuarie, da, o să fie lunea viitoare la ora 21, o să intrăm mult mai adânc în acest subiect despre deschiderea aceasta fără inhibiție a armoniei, fără prejudecăți în relațiile de cuplu. Aici este un link pe care vi-l las aici în YouTube și vă puteți înscrie, veți primi automat în e-mail cât și ulterior pe SMS mai multe detalii de acces și vom discuta și cum să depășim frica de a fi respinși, cum să depășim ciudățenile care partenerul nostru le dorește, auto-întrebările care nu fac decât să ne creeze și mai multe iluzii. În aceeași măsură va mai fi, pentru cine vrea să meargă și mai mult, că o să discutăm o situație sau mai multe situații din cercetările lumii terapeutice, psihologice, dar și experiențele pe care le-am avut în mai multe locuri din lume cu oameni care au ajuns la un nivel mai înalt de a înțelege această putere sacră. Ce nu ni s-a spus despre manifestarea intimă? Pe 22 și 29 ianuarie va fi exact aici, pe acest link, pe Masterclass, o sesiune în recuperarea rolului de femeie și de bărbat pentru atingerea acestei posibilități de conexiune de hrană pe care o avem în relație cu divinitatea. Și de asta îmi doresc foarte mult să lucrez cu niște oameni care sunt capabili să nu mai aibă teama că o să fie respinși, ci să reușească să depășească frica de refuz, frica de neacceptare, lipsa de experiență, lipsa de curiozitate, ci să treacă peste acestea și să ajungă să se deschidă altuia sau altora.
Va trece peste rușine, va trece peste iluzii, peste închipuiri, peste imaginație și acest masterclass este dedicat acelor oameni care își doresc acest lucruri, mai ales dacă vor să evite lucrurile pe care alții i-au învățat. Dacă vrei să te educi singur, atunci acest masterclass, cât și această conferință din 15, respectiv 22 și 29 ianuarie sunt instrumente de lucru atât pentru domniile voastre cât și pentru generațiile care vin ulterior vouă. Ei bine, în aceste două evenimente o să mă arăt imediat cam ce o să mai vorbim, dar până atunci aș vrea așa să vă aduc la cunoștință că vinovăția și frica, datorită faptului că știm, am aflat din multe teorii sociale și conspiraționiste de-a lungul timpului, că sunt instrumente fenomenale de a controla mase de oameni și s-a făcut cu succes acest progres în ultimele sute și mii de ani, iar dacă vrem să rupem acest lucru și să renunțăm la vinovăție și frică, este natural să ne amintim de procesul nostru de creație. Noi azi apărăm datorită sexualității, datorită intimității, datorită deschiderii altora și e nevoie mai departe să ne deschidem așa cum suntem noi de fapt. Și vom descoperi că această latură intimă a noastră este un instinct fundamental, ca și masa, ca și mâncarea, ca și dorința de a vedea oameni, ca și dorința fiziologică când vrem să facem pipi. Sunt lucruri naturale. Nouă ni s-a spus din foarte multe surse că e un păcat. Atât de multe surse au devenit populare încât nu mai trebuie să ne gândim că ar putea să fie altceva și acest păcat de fapt de multe ori ne conduce. Noi când stăm la masă, de exemplu, după câteva zile, dacă stăm nemâncați, aproape că mâncăm ca niște semi-animale, băgăm gura în mâncare și deodată ne trezim că avem ochii lipiți de mâncare, adică atât de flămânzi devenim, nu? Ei bine, cam în aceeași măsură, glandele noastre endocrine au nevoie să conlucreze cu lumea exterioară. Au nevoie să procreeze, să atingă, să pipăie, să guste, să miroasă și să trăiască. Dacă te uiți la un câine flămând sau la o pisică în călduri, își manifestă fundamental instinctul interior sexual. Ei bine, și o ființă umană are aceleași nevoi, dar ceea ce are ființa umană în plus, cu toții știm că este raționamentul sau logica. Iar acest raționament are capacitatea să, dacă e puternic, o să fie un instrument de conducere a nevoilor intime. Dacă este un raționament slab, atunci instinctul va prelua controlul și oamenii vor deveni la loc semi-animale. Mâncarea, sexualitatea, somnul și moartea sunt lucruri impulsive și compulsive și nu putem scăpa toată viața de ele. Deci mâncarea, sexul, moartea și somnul. Ei bine, noi ne distingem de, cum spuneam, de latura asta animală sau instinctiv emoțională, cum sunt animalele, pentru că avem deliberat o funcție de conștiință sau de a decide cu știință. Iar odată ce ne recunoaștem această conștiință, știm foarte clar că evoluția noastră este de fapt un proces de alegere, dacă o să evoluăm sau dacă o să involuăm. Când o maimuță este o maimuță, ea nu poate să fie om, ea tot o să se scarpine așa. Mă mănânc cu urechea asta stângă. Nu judecă altfel că poate să se scarpine cu mâna stângă, deci nu are rațiune. Ei bine, în același fel, un om
are capacitatea prin alegeri să decidă ce să facă cu instinctele sale. Și în loc să scarpine așa, parcă aveam ceva la ureche. Deci o să-și pună raționamentul în funcțiune oricând are nevoie și o să-și aleagă cum să folosească instinctul. Așadar, lumea asta interioară a instinctului, propunerea mea pentru domniile voastre este să nu fie constrângeri impulsive și compulsive, ci să devină un act al unirii lucrurilor superioare, ale trăirii și ale raționamentului. Adică aleg asta pentru că mă simt bine și aleg asta pentru că îmi doresc să ofer, să fiu ofrandă, să fiu disponibilitate pentru celălalt. Îmi doresc să îmbrățișez, să simt pentru că. Și atunci raționamentul găsește argumente suficiente. Dacă instinctul trece la treabă, atunci omul își pierde, cum spuneam, acest fundament natural al rațiunii și ajunge să fie un om mai puțin puternic și chiar o ființă nedemnă pentru generațiile care urmează după. Noi când eram mititei, eu tângeam, de exemplu, după biscuiți sau după o bucățică de cremă cu zahăr ars, când făcea mama și mi se dilatau pupilele doar când simțeam mirosul în casă. Ei bine, când creștem mai mari și devenim așa oameni în carne și oase, tânjim după alte lucruri. Da? Și atunci observăm că alegerile pe care le facem sunt ori de natură compulsiv-impulsivă, instinctivă, ori de natură emoțională, că ne place, ori de natură rațională, că îmi plac ideile tale. Ei bine, aceste trei cauze, tot timpul una dintre ele alege. Foarte rar se întâmplă să aleagă toate, aproape deloc se întâmplă să aleagă toate simultan. Pentru că omul contemporan nu mai are unitate. Și din acest motiv, omul care își dorește să nu mai aleagă obsesiv-compulsiv, instinctiv și vrea să iasă din aceste comportamente compulsive, ar fi bine să lucreze prin ce practici o să facem în webinarul viitor și în masterclass-ul viitor la această diferență existențială pe care să și-o pună. Cum pot eu să nu mai fiu un animal? Cum pot eu să nu mai am o reacție instinctivă față de viața mea? Cum pot eu să fiu o ființă umană demnă de dragoste, respect și reciprocitate? Dacă nu fac asta și nu pun această întrebare, cam vai de fundul meu. Pentru că omul care nu-și pune această întrebare, din nefericire va acționa impulsiv-compulsiv și, după cum am spus, aceste patru părți ale vieții noastre, mâncarea și sexul și somnul și moartea, vor deveni lucruri pe care doar pe acestea le va trăi intens și își va căuta să facă alegeri în viață pentru această intensitate. Și nu va căuta alte lucruri. Adică nu va căuta dorința de evoluție spirituală, nu va căuta dorința de cunoaștere, de curiozitate, de a mă pune în slujba altuia, nu va face lucrurile astea. Ei bine, în viitorul webinar care am spus că l-avem și aveți linkul de mai sus pe care o să-l facem pe 15 și pe 22 și pe 29 ianuarie, o să folosim mai multe lucruri pentru folosirea acestei energii intime cu scopul auto-vindecării. Vom avea de asemenea și filme instructive, filme de la terapeuți, la doctori, cu ceea ce înseamnă
puterea aceasta a intimității. Vom discuta despre deschiderea și acceptarea intimității celuilalt și vom căuta și o viziune spirituală. O să avem destul de multe mărturii ale unor oameni care au ajuns la un nivel de înțelegere a vieții și vom lua și mărturiile lor. De asemenea, vom dezbate și care ar fi sensul comunicării despre propriile dorințe și despre cum putem să invităm pe celălalt, pe partenerul nostru să facă la fel. O să discutăm câteva lucruri și despre aceste practici care au fost împrumutate din Orient în Occident, care este o tainică metodologie care ne poate aduce la un sens spiritual al acestei intimități sexuale și vom descoperi de asemenea și atitudinea necesară pentru a ne depăși iluziile și fricile interne. Și în cele din urmă vom discuta și despre această sănătate a organelor sexuale pe care o să le dezbatem în așa fel încât când o să avem o vârstă înaintată, mai repet încă o dată, când vom avea o vârstă înaintată, să devenim capabili să avem cu ce să ne îndeplinim cea mai înaltă responsabilitate a plăcerii omenești. Într-un sens de respect, de ofrandă, de rugăciune, de apropiere, de conectare cu lucrurile noastre mai înalte prin intimitate, prin sexualitate. Și organele sexuale de multe ori își pierd puterea și potențialitatea după prima tinerețe, pentru că cei mai mulți oameni, din nefericire, apelează la lucrurile, cu toții știm, plastificate și carbogazoase din comerț și alte plăceri gastronomice complet artificiale, iar cu timpul și uterul, apare și endometrioza, endometrul săracul nu mai funcționează bine, prostata nu mai secretă lichidul prostatic și așa mai departe. Sunt diverse funcții și la bărbați și la femei care își pierd puterea de funcționare și funcționalitatea acestora începe să fie o problemă. Ei bine, o să discutăm și despre întărirea acestor funcții și la bărbați și la femei, pentru că, de ce nu, dacă o să mergeți prin mai multe țări ale Orientului Mijlociu, o să vedeți că acolo bărbații, în general, pentru că este o tradiție foarte veche, consumă apa de la năut. La ei humusul este, cum e la noi, pâinea, și humus este peste tot. Și humusul se face din năut, iar femeile își pregătesc bărbații acasă cu un pahar, două pe zi de apă de la năut, ori după ce au fiert năutul, ori după ce au lăsat la hidratat năutul, le dau apa bărbaților ca să aibă ceea ce se numește la noi în popor virilitate, adică putere de concepție și de creație a altui corp planetar. Așadar, dragii mei prieteni, noi am fost născuți din sexualitate și aș dori să avem un răspuns conștient față de acest lucru interior care este foarte, foarte, foarte intim și eu nu sunt capabil să vorbesc despre asta în locul tău, dar pot vorbi despre înțelegerea mea, pe care am căutat-o, am înțeles-o, am descoperit-o și am cerșat natura omului, de ce este el condus, de ce este el motivat să facă ceea ce face. Și atunci m-am gândit că nu avem de ce să ne simțim vinovați dacă ne dorim una sau alta. Nu avem de ce să ne lăsăm influențați, ci ar fi bine să ajungem să conducem noi acest lucru impulsiv și compulsiv și instinctiv. Pentru că dacă nu o facem, devenim animale, dacă o facem, devenim ființe spirituale. Noi cumva ar trebui să ajungem în procesul evolutiv de spiritualitate să conducem acest instinct compulsiv și să îi dăm un sens mai înalt decât plăcerea.
Și atunci cumva devenim noi șoferul acestui instrument. Și acest proces spiritual o să fie benefic. Dacă tu vrei să stai în spate, acolo pe bancheta din spate ca un boier și să te conducă șoferul, adică instinctul obsesiv-compulsiv instinctiv, atunci e posibil să te dea cât de toți pereții, că nu depinde de tine cum conduci. Conduce altcineva pentru tine. Și e posibil să facă cioc unde nu trebuie. Și din acest motiv, întreținerea acestei energii cosmice, care este o sănătate de intimitate și de relaționare, chiar dacă este o exprimare, nu știu cum să o spun, poetică sau filozofică, ea ar trebui să aducă sau să sublinieze relația în adevărata ei valoare, adică de a fi ofrand unul pentru celălalt și de a susține cât de mult putem viața, adică a ne vedea și punctele slabe și punctele bune și să le transformăm toate în virtuți, să le facem virtuți. Iar în acest demers, toată această sănătate sexuală este o condiție prin care știm cu toții că are un impact semnificativ asupra stării noastre mentale și emoționale. Așa că dacă tu, bărbat-femeie, adică și Claudia, și Ana, și Liliana, și Cristina, și Valentina, și Georgiana, și toți cei care sunt prezenți în această seară aici în live, ar putea să se gândească că dacă îți dorești să creezi intensitate mai mare în relația pe care tu ai, e nevoie să-ți asumi niște riscuri. E nevoie să faci lucruri noi în afara acelei zone de confort care o să te ducă pe niște lucruri limită. Cât de des să faci lucrurile astea noi, cât de des vrei, pentru că dacă nu facem lucruri noi în viață, ne fosilizăm, ne mortificăm. Și e nevoie de schimbare constantă, pentru că altfel ne plafonăm și stabilitatea o să-și spună cuvântul. Iar dacă suntem prea schimbători și sărim de la o etapă la alta și de la o trăire, emoție și acțiune la alta, evident că omul o să spună că suntem haotici și dereglați la mansardă și nu o să mai stea pe lângă noi. Și dacă facem lucrurile astea, o să apară încet, încet ceea ce este necesar să fie, din când în când, și diverse certuri. Pentru că certurile nu lipsesc, ele sunt o necesitate și ele cumva dau o respirație mai accelerată, ne reparăm pe noi înșine, pentru că ne vedem pe noi înșine în clipa conflictelor. Îmi întreabă Magda la ce fel de lucruri noi te referi? La lucrurile pe care le putem improviza, în pat, sub pat, în dulap, cu prietenii, oriunde îți vine să fii un om care să aducă o stare bună în viața altora. Oriunde îți dorești. Programele sociale ne opresc să ne manifestăm ca niște copii. Dar e deschis să spunem ceea ce vrem, să ne manifestăm așa cum să provocăm pe ceilalți, să-i supunem la a le lua atenția, a le da atenția. Putem să ne jucăm, că viața până la urmă nu este doar o serie de comportamente repetate. Și atunci când facem lucrurile astea, noi de fapt îi reparăm și pe ceilalți, ne reparăm și pe noi dacă improvizăm cu lucrurile prin care îi facem pe alții să aibă o dispoziție bună. De cele mai multe ori observăm și vedem că lucrurile care cumva se învechesc într-o relație, indiferent de relație, nu contează relația, nu sunt benefice pentru că acolo există o stagnare. Unde există stagnare, există o lipsă de energie. Unde există lipsă de energie, există lipsă de vitalitate. Unde există lipsă de vitalitate, există lipsă de motivație. Unde există lipsă de motivație, există neîncrederea în forțele proprii și calitatea relației cu viața scade. Noi cumva ne certăm și ne intrigăm cu conflictele și cu oamenii de lângă noi prin câteva lucruri. Ne
intrăm în conflict sau în intrigi pentru că cine are puterea, cine are controlul. Și uneori ne sare imediat sandăra. Alteori intrăm în conflicte din cauza faptului că nu suntem prea apropiați sau că vrem să oferim prea multă grijă. Alteori că nu ne respectăm sau nu avem o suficientă recunoștință față de meritele dumneavoastră. Ei bine, cam acestea sunt principalii factori prin care oamenii ajung să aibă șansa să se repare prin conflicte. Și relația, pe urmă, este o educație. În relație mă educ mai repede decât singur. Dacă stau în puznicie și sihăstrie la peșteră și ascult doar vocea din mine, când ies afară de acolo, e posibil să reacționez invidios față de altcineva care nu-mi face bine. Pentru că nu am avut stimul, n-am avut antrenament. În relație, pe de altă parte, sau în relații, toți avem mai multe relații de prietenie, de intimitate, de părinți și așa mai departe. Fiecare relație este o necesitate de luptă, de apărare, de rezolvare, de a căuta modalități să primim ceea ce avem nevoie. Și de multe ori o să observați că cei mai slabi în relație cer mai mult, iar cei mai puternici oferă mai mult. Și când nu primim ceea ce vrem, începem să criticăm pe celălalt, care de fapt este o durere proprie, că nu putem să facem singuri. Și pentru că școlarizarea vieții și toate tiparele social-comportamentale religioase ne-au creat așa un fel de latură a cum să ne comportăm unii cu ceilalți, atunci relațiile le-am învățat mai mult de pe acasă, de pe la școală și de pe la prieteni din context. Ne-am privit părinții ce fac ei, am privit prietenii ce fac ei și ne-am mutat pe la diferite seriale pe Netflix, care, după părerea mea, sunt niște povești a dormit copiii mari. Ăia mici dorm de mult. Adică, dacă vrei să te uiți la un film adevărat, uită-te cu atenție la cei de lângă tine. Dar cu atenție. Nu la roluri, nu la închipuirile și imaginațiile unui regizor, ci caută să vezi cum oamenii în filme tot timpul maximizează, explodează și ăia din filme se comportă altfel. Nu cum e natural să ne comportăm. Dar oamenii și-au modificat această reacție în relație pentru că au văzut prea multe filme. Și din păcate nu prea mai avem ce să facem cu aceștia. Eu, după mine, stau deoparte. Cum stau deoparte de rețete, cum stau departe de televiziunile care promovează bârfele, cum stau departe de oamenii care bârfesc și lucrează artificial, cum stau departe de oamenii care nu se pot observa pe ei înșiși. Nu am ce face acolo, adică prefer să mă uit la lucrurile superioare decât la cele inferioare. Și mă ajută. Da? De cele mai multe ori în relațiile pe care le-am avut și eu de-a lungul vieții, am căutat nu să fiu în competiție, ci să fiu într-un drum pe care îl aleg. Și cine dorește să pună umărul, pune, iar atunci când pun umărul, să accepte. Și atunci am căutat nu să fac pe celălalt om să amorțească sau să stagneze, să se plafoneze, ci am căutat să fiu cât de mult am putut un om simplu și răbdător și susținător. N-am căutat să fiu un critic, deși nu tot timpul mi iese, dar n-am căutat să pun pe un om să se simtă josnic sau să-l fac să se simtă disprețuitor. Pentru că pe mine m-a afectat primul și după aia pe celălalt. Ei bine, în spatele, când eram în relațiile mele din adolescență, aveam din când în când, cred că mi-aduc aminte, pe la 18-19 ani am avut accese de furie. Și pe mine mă durea foarte mult și atunci m-am oprit pentru că mă răneam.
Și atunci când criticam pe cineva, eu mă înfuriam și nu mai exista de fapt în mine o dorință de relaționare, ci mai exista de fapt o dorință de a lua ceea ce am nevoie de acolo și gata. Astăzi lucrurile s-au schimbat datorită mai multor contexte pe care le-am avut în viață. Astăzi vedem și observați, adică nu din filme, că din filme nu se văd lucrurile astea, din Hollywood, din Netflix, nu se văd lucrurile astea, repet. Ce se vede acolo este un teatru care să ne răpească timpul și care să ne ducă spre o direcție orientată să gândim ca ceilalți, să ne manifestăm ca ceilalți. Acele nu sunt lucruri benefice unor relații umane. Pentru că vom ajunge să ne comportăm ca aceia și nu o să ne comportăm ca noi înșine. Dacă ne uităm cu atenție, deci nu la filme, o să vedem că azi capacitatea de ascultare pe care o avem e maxim 10-15 secunde. 10-15 secunde, unul 10-15 secunde celălalt și după cam 2-3 propoziții în capul nostru, cel care ascultă, ne pregătim replica. Cam în asemenea deficit suntem. Deci nu mai există o dorință prin care îi inviți pe celălalt să spună tot ce are de spus, că suntem fricoși, că o să ne doară. Și îl oprim. Stai așa, nu pot să duc. Lasă-mă puțin să respir, mănânc 2 ciocolate și după aia pot să-mi spui mai departe. Nu facem nici măcar asta. Ci respingem pentru că îi dăm tot timpul alt unghi, alt unghi, alt unghi și nu lăsăm pe om să ne spună tot ce are de spus în beneficiu construirii relației noastre. Nu avem puterea să mai răbdăm, nu avem puterea să mai stăm cu durere, întristare și suspin. De asta îi spune acolo preotul la condacul canonului, când omul moare la slujba de mormântare, că cu sfinții ajută Hristoase sufletul robului adormitului tău, și spune numele, să ajungă într-un loc unde nu mai e durere, nici întristare, nici suspin, ci viață veșnică fără de sfârșit. Și am întrebat preoții, de ce îi spui atunci? Că nu mai aude, adică mai aude sufletul, dar omul nu mai poate să facă nimic. Deci nu îl înveți în timpul vieții, deci nu-i dai instrumentele, metodologia, practici de să facă în timpul vieții, cum să nu mai aibă durere, întristare și suspin în timpul vieții. Deci nu ne învață asta la școală, cum să trecem prin lucrurile astea, să răbdăm când cineva ne vorbește. Așa că vă invit la contemplare și la observație mult mai atentă. Pe de altă parte, există ceea ce se numește, mai stăm câteva minute și terminăm, pentru că eu mâine dimineață m-aș desprinde din acest subiect, dar aș vrea să mai lăsăm și pentru dățile viitoare. Deci vă mai spun pe scurt, până când vă spun ceea ce vreau să vă spun imediat, că data viitoare, pe 15 ianuarie, avem acest webinar pe care o să-l las pentru voi aici, unde o să discutăm lucruri mult mai puternice despre viața interioară a omului, despre partea intimă și despre relația care o avem cu frica noastră de a ne manifesta în relație. Ulterior acestui webinar, pe 22 și 21 ianuarie, deci acest webinar va fi gratuit și se va adresa tuturor pe 15 ianuarie la ora 21. Iar acest masterclass pe care îl aveți tot în acest link aici și la care vă puteți înscrie, o să fie 2 sesiuni de la ora 21 ambele. Ce nu ni s-a spus nouă despre această energie intimă interioară? Ea are multiple funcții și de autovindecare și de creativitate și o să le discutăm în acest masterclass pe care îl ai în linkul de mai jos. Așadar, dragi prieteni, pentru lucrurile pe care o să le facem în aceste 2 emisiuni care urmează, am rugămintea
Pentru cine vrea să se responsabilizeze, nu să intre de curiozitate, pentru că curiozități găsiți peste tot, ci să intre oamenii care sunt responsabili, adică au abilitatea să-și asume responsabilitatea sau abilitatea de a răspunde atunci când ne este rușine. Pentru că o să fii de multe ori împotmolit în mai multe momente de rușine și atunci o să vezi dacă poți să practici ceea ce știi. Atunci ești un om responsabil. Când ți-e rușine și nu te împotmolești în rușine, ești de acolo și ai abilitatea de a răspunde contextului din afară. S-au făcut și am studiat și eu de-a lungul timpului din mai multe locuri că sistemul nervos simpatic și parasimpatic la bărbați în situații de stres creează o dispoziție interioară foarte puternică și de multe ori nefastă, prin care bărbații nu au statornicie, nu pot să stea locului. Efectiv, sistemul simpatic și parasimpatic este scurt circuitat. Nu poate să stea locului când apare o situație conflictuală în relație. De ce nu poate să o facă? Pentru că apare înăuntru o oarecare căldură de aici din nucleu și începe să se agite, să fiarbă ciorba. Iar femeile, pe de altă parte, în situații de conflict, au stăpânire mult mai mare de sine, prin care se pot regla. În acest caz, bărbatul poate să învețe în astfel de lucruri statornicia și autoreglajul. Pentru că femeia știe să regleze pentru că e capabilă să orienteze viața să crească. Se zămislește în ea, se naște în ea și crește acolo. Și știe să fie statornică, să nu-și piardă controlul în fața unui prunc. Și acest lucru l-am spus pentru că e un mod de a învăța de la celălalt ceea ce ne lipsește nouă. Dar sunt mii de astfel de lucruri. Când avem această abilitate să fim responsabili, adică să avem abilitatea de a răspunde, cumva este o conștiință a relației, este o putere sufletească a relației. Dacă noi nu trecem peste rușine, nu ajungem aici. Dacă ne ascundem, nu ajungem la această putere spirituală a relației. Și dacă tu vrei să ții minte ceea ce este bine și ceea ce nu este bine altuia, îi faci lui un gest, un cadou, o ofrandă. Dacă nici măcar memoria nu mai merge bine, vai de steaua noastră, că nu mai putem să ținem minte ceea ce îi place și ceea ce nu îi place altuia. Și o să vedeți că oamenii care au început să uite sunt semileșinați. Pentru că chiar dacă participă la o emisiune cărora le place foarte mult sau vor să rețină sau citesc într-o carte lucruri esențiale, o parte din creier nu mai funcționează bine și uită. Și atunci o să te întreb care este diferența între a fi mort și a fi pe jumate viu. Cum faci într-un cuplu să ajungi la vitalitate, la entuziasm, la hai să luăm viața în piept și să mergem la treabă. Și atunci în această situație, dacă vrem să supraviețuim în relație, relația este un mijloc de prosperitate. Este un real interes pentru orice condiție umană să intre în relații ca să prospere. Singur e dificil. Dacă nu făceau părinții noștri asta și nu-și dăreau prosperitate organică, tu nu mai experimentai viața, nu te mai umanizai, nu te mai îndrăgosteai, nu mai mâncai o hrană astăzi. Dar dacă vrei să rămâi pe acest făgaș al prosperității spirituale, relația de cuplu și intimitatea este un accelerator, ca o pedală de accelerație la viața fiecăruia. Liliana, mulțumesc că ai încheiat apoteotic, tu și cu părintele Cleopa, lăbdale, lăbdale, lăbdale. Da? E cam așa și cu noi. Bun, dragi prieteni, mulțumesc foarte mult pentru puterile voastre de a fi aici. Vă reamintesc că luna viitoare, pe 15 ianuarie, aveți link maiusalexandrupleșa.ro/conferință, o să ne vedem acolo.
Câteva lucruri vă mai aduc aminte. Acest canal de Telegram, Misiune Spațială, este un loc de formare fără cenzură unde mai postez cărți, videouri și filme cu lucrurile pe care eu le studiez și le cercetez și la acești oameni expun cu multă bucurie. De asemenea, pe alexandruplesa.ro/magazin mai avem foarte multe materiale care pot să fie utile, conferințe, masterclass-uri, webinarii din trecut, cursuri video, audio, PDF, tabere, conferințe publice și așa mai departe. Toate sunt accesibile de aici. De asemenea, pe cursurvideo.ro avem 3 pachete unde toate conferințele, live-urile, cursurile care au fost făcute pe Alexandru Pleșa, pe acest canal de YouTube cât și pe site, sunt la pachetul junior, senior sau vraci. În funcție de ceea ce tu alegi, vei vedea ce primești la fiecare pachet cu abonament lunar sau anual. Din acest motiv, eu vreau să pun o mână în ridicarea acestui colectiv de oameni pricepuți care vor să ajute mai departe generațiile care vin să fie apte să-și conducă viața înțelepți, inteligenți, puternici și sănătoși, și la trup și la suflet. Dragi prieteni, mulțumesc foarte mult pentru timpul vostru. S-a încheiat ora de Netflix aici pe YouTube și în fiecare luni, în 2024, o să accelerăm drumul nostru către virtuțile noastre interioare, că toți le avem înăuntru și uneori mai uităm de ele, dar mână de la mână o să facem o treabă bună. La revedere, prieteni! Noapte bună!